După ani de așteptări și vreo 2 minute de gândiri, și câteva halbe de bere, în sfârșit ne-am convins să facem un canal. De ce dracu? Hai Să să începem. începem. eu sunt Avalon. Iar eu sunt Afeta și ne vom folosi numele de gaming. Dar de ce n-ai trebuie să ne folosim numele de gaming? De ce nu ne putem folosi alte nume? De aia că am zis eu. Du-te, mă. De aici nu te duci tu. Dar du-te, mă, de aici. Anyway, hai să continuăm. Bun. Madame. Avem un mic plan pentru canal. Cam mare. Noi ne-am gândit să fie de gaming. Unul dintre noi joacă, mai exact eu. Și Avalon. celălalt dintre noi, eu sunt Afeta, da? Avalon va face vocile. Da, o să fie cringe. frumos. Cringe și foarte frumos. Asta cam până pe la 10 abonați. După aia să mai combinăm și parodii. Dacă logici ale primim jocului. susținerea voastră, vom face mult mai multe. Și nu numai. Vom face logici. Vom crea animații făcute de noi. Vom face mult mai multe chestii. Dar chiar vrem să chiar știi... frumos. Mi-a venit mie în cap când mă uitam cu Lego. Noi vrem să avem susținerea voastră. Revenim imediat pentru voi. Ceva minute pentru noi. Ne vedem. Și am revenit. Deci, jocul principal pe care îl vom juca cam până pe la 10 abonați. După aia vom diversifica cu mult mai multe chestii. Divorța să mor eu. Diversifica copilul. În fine, este Kerbal Space Program. Nu prea ați auzit mulți de el, știu asta. Joc de NASA. Nu e chiar de NASA, dar da, e cu spațiu, după cum zice și numele. Dacă vă plictisiți, noi suntem liberi, o să citim cu toate comentariile, pentru că nu cred că o să fie prea multe. Dacă vrei face și clipuri frumoase. Nu, deci te rog, nu. În fine, da, nu prea mai avem ce să zicem. 2 Eu minute am de multe de vorbit. zis în capul meu. Da, păi... Da, bă, hai să ne zicem și ăștia gluma cu cioc-cioc pe engleză. Da. Bă, taci, mă. Cioc, knock-knock. Who's there? Bu. Buhu. Bă, dar de ce pula mea trebuie să plângi? Da, și iar trebuie să mai editez chestii. În fine, eu am fost... stai o secundă, așa. Eu am fost Afeta Eu, Avalon. și acesta este primul episod de pe canalul nostru. Noi nu vă obligăm ca alte canale să apăsați butonul de subscribe. Nouă ne-ar plăcea dacă ați face asta și Doar butonul dacă de vreți să like. mai vedeți clipuri. Noi. Da, ce-i drept. Dacă vreți, dați un subscribe, dați un like, poate și un share. Vă rog, nu, o să ne stricați viețile. În fine, Bă, să mor eu. da, bine, în fine, nu prea ne-am pregătit scenariul dinainte, dar da, ăsta a Bă, fost da, eu l-am primul pregătit episod. dinainte, dar tu nu vrei să mă asculti niciodată. Ăsta e primul episod, acum ne-am introdus Clipul de canalul. intro. Ăsta e clipul de intro, nu-i primul episod. Da, episod de când filmam primul atunci. episod o să vină în Din anul câteva Paști. zile. Da. Nu știm programul fix, dar știm că pe la 10 abonați vom face un live. Neapărat. Da, neapărat, noi susținem pe subscriberii noștri. Este Noi nu frumos. vrem să vă ținem mai mult, deja au trecut 3 minute jumate, deci la revedere! Ceau,